Tu trebuie ca în conținutul pe care tu îl faci pe rețelele sociale să-ți imaginezi că vorbești cu acea femeie, că e în fața ta. Dacă vei fi atentă, urmăresc un anumit tip de creator de conținut și le vei regăsi pe acele videouri, să zicem, în comentarii. Cum îmi aleg clienta ideală, concret, ca să știu cui vorbesc în postări și să atrag exact femeile care își permit și apreciază, atenție, munca mea. Dacă de mâine încolo cineva ți-ar spune că poți lucra cu un singur tip de clientă, cum ar arăta acea clientă? Efectiv să te pui și să scrii pe hârtie care este intervalul de vârstă, care sunt valorile ei, ce caută ea în momentul în care caută servicii de beauty, ce este important pentru ea. Poate este important pe lângă rezultatul final felul în care se simte în momentul în care vine la tine. Poate pe lângă asta este, pe lângă calitatea serviciului pe care tu îl prestezi, sunt importante normele de igienă, de siguranță, să simte că se lasă pe mâna cuiva care chiar știe ce face și nu vine cu emoții și stă acolo încordată 2 ore, oare o să iasă ceva frumos la final sau nu. Și atunci încerc să-mi imaginez un profil de clientă ideală pornind de la aceste câteva lucruri simple. Ok, cum ai spus și tu acum. Am stat, mi-am dat o foaie, m-am gândit, mi-am descris-o în totalitate. Mă aude universul că am chemat-o sau ce am de făcut mai Nu. departe? Mai departe, tu trebuie ca în conținutul pe care tu îl faci pe rețelele sociale să-ți imaginezi că vorbești cu acea femeie, că e în fața ta. Să te Așa. gândești, oare ce dorințe, ce așteptări are, ce frici are în momentul în care își alege un tehnician de gene. Practic îi vorbesc ei. Vorbesc cu ea. Vorbește cu ea ca și cum stai cu ea de vorbă la o cafea față în față. Probabil că unele dintre fete care vor vedea asta o să zică, bun, dar eu n-am de unde să ghicesc, că unele poate le nimeresc, dar unele gânduri pe care le au ele, așteptări pe care le au ele, frici pe care le au ele, poate n-am de unde să le știu. În regulă. Clientele astea ale tale sunt online. Cu siguranță. Clientele astea ale tale sunt pe niște grupuri. Dacă vei fi atentă, urmăresc un anumit tip de creator de conținut și le vei regăsi pe acele videouri, să zicem, în comentarii. Și vei vedea că adresează întrebări, vei vedea că își expun păreri. Sau pur și simplu postează cineva, o altă fată care nu e în domeniul extensiilor de gene, dar postează un video în care povestește o experiență pe care a avut-o, spre exemplu, la un stilist. Iar acolo vei vedea că ai o resursă absolut fenomenală de informații despre ce vor fetele astea, despre ce caută, despre ce dezamăgiri au avut, despre ce situații au întâmpinat, despre ce vor să